Elevii au început astăzi noul an școlar. Festivitățile de deschidere a anului au avut loc în această dimineață la toate instituțiile de învățământ din județ. Clopoțelul a sunat pentru toți elevii din școlile gimnaziale și din licee. Astăzi, curțile școlilor au fost pline de elevi veniți cu forțe noi pentru începerea cursurilor noului an școlar, dar și de părinți însoțitori. Și președintele țării, Klaus Iohannis, a transmis un mesaj elevilor prin intermediul unei rețele de socializare. Fiecare început de an școlar este pentru mine o ocazie de bucurie și speranță a unui nou început. Le urez celor care astăzi simt emoția primei zile de școală un an bun, care să îi ducă mai aproape de visele lor profesionale și intelectuale. Sunt alături de dascăli și de părinți în eforturile lor de a asigura educația celor ce reprezintă viitorul României puternice.